Salutare și bine ai revenit pe Wow Top! România, țară cu o istorie bogată și cultură vibrantă, găzduiește orașe pline de viață și energie. De la metropole moderne la orașe istorice încărcate de tradiție, fiecare are ceva unic de oferit. Haideți să descoperim împreună top 10 orașe din România după populație, cele mai populate și mai dinamice centre urbane ale țării. Dar înainte de a începe clipul, nu uitați să vă abonați pe canalul Wow Top, să dați o apreciere și un comentariu. Orașul Oradea are 176.635 de locuitori. Este orașul Art Nouveau al României cu farmecul central european. De la băile termale la arhitectura unică, este un oraș care te cucerește prin eleganță. Cu viață culturală bogată și atmosferă primitoare, Oradea este o bijuterie a Transilvaniei. Orașul Ploiești, cu 180.540 de locuitori, este capitala petrolului românesc, cu o istorie industrială. De la Muzeul Național al Petrolului la centrul istoric, orașul are o poveste unică. Cu comunitate activă și viață culturală în dezvoltare, Ploiești este un oraș cu multe de oferit. Orașul Galați, cu 217.851 de locuitori, este un important port la Dunăre, cu industrie și cultură. De la șantierul naval la teatrul dramatic, orașul are o identitate puternică. Cu comunitate primitoare și viață studențească, orașul Galați este un oraș cu potențial. Orașul Brașov, cu 227.398 de locuitori. Brașov este un oraș medieval în inima Transilvaniei, poartă spre natură. De la Piața Sfatului la munții din jur, e un oraș perfect pentru iubitorii de istorie și aventură. Cu atmosferă autentică și viață culturală bogată, Brașov este destinația ideală pentru orice călător. Orașul Craiova, cu 234.140 de locuitori. Craiova, capitala Olteniei, centru universitar cu tradiție. De la Teatrul Național la parcuri frumoase, orașul este plin de cultură și istorie. Cu o comunitate primitoare și viață culturală activă, Craiova este un oraș care te face să te simți ca acasă. Constanța, cu 263.688 de locuitori. Constanța este port la Marea Neagră, oraș cosmopolit cu istorie maritimă. De la plajele din Mamaia la vechiul oraș greco-roman, e un oraș care îmbină tradiția cu modernitatea. Cu viață de noapte pe malul mării și atmosferă mediteraneană, Constanța este destinația perfectă pentru relaxare. Orașul Iași, cu 271.692 de locuitori. Iași, capitala Moldovei, oraș cu tradiție culturală și viață universitară intensă. De la Palatul Cultural la grădinile botanice frumoase, orașul este plin de istorie și cultură. Cu cea mai veche universitate din România și viața artistică bogată, Iași este un oraș cu suflet. Orașul Timișoara, cu 319.279 de locuitori. Timișoara, orașul Revoluției și Inovației, cu atmosferă centrală europeană. De la Piața Unirii cu arhitectură barocă la viața culturală dinamică, este un oraș care te face să te simți acasă. Cu comunități internaționale și viață de noapte legendară, orașul Timișoara este mereu pe val. Orașul Cluj-Napoca, cu 324.576 de locuitori. Cluj-Napoca, inima Transilvaniei, centru cultural vibrant cu viață de noapte energică.
De la arhitectură medievală la festivaluri internaționale, orașul este plin de energie tânără. Universități de top, startup-uri inovative și o comunitate internațională fac din Cluj un oraș în plină expansiune. Orașul București, cu peste 1.716.961 de locuitori. București este capitala României, orașul contrastelor unde modernitatea întâlnește istoria. De la Palatul Parlamentului la cluburile vibrante din centrul vechi, București este orașul care niciodată nu doarme. Cu muzee, parcuri și viață culturală bogată, este un oraș care te cucerește prin diversitate. Așa arată top 10 orașe din România după populație. Fiecare cu povestea lui, fiecare cu ceva unic. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să lăsați o apreciere, să distribuiți, poate și un comentariu și să vă abonați pe Wow Top pentru mai multe topuri și aventuri în România și nu numai. Până data viitoare, salutare!